astăzi am găsit un roi când am venit la stupină, la una dintre stupine. Pleca și acum se așează într-un copăcel. Încercăm să găsim matca. Am văzut-o mai devreme, dar a plecat. Dacă am găsit-o, l-am luat mai ușor. Nu a trebuit să-l mai scuturăm. Dar de acum mai greu. E una singură între 10.000 de albine. Ele vin și se așează după ea. E nu fel roi, o să-l scuturăm dacă nu găsim matca. Da, le lăsăm să se așeze și le scuturăm. Am reușit să o găsesc în grămada aia de albine. Uitați-o, este o matcă tânără, frumoasă. Și acum o băgăm în ladă ca să se retragă toate în gata. Acum ar trebui în 20 de minute să vină toate acolo.